Una dintre surprizele noului sezon va fi prezența tarafului Cleante în fiecare ediție a emisiunii Opriți Timpul. În noul sezon, invitații Corinei Chiriac și ai lui Adrian Enache vor cânta live alături de taraful Cleante, care abordează într-o manieră unică mai toate genurile muzicale, lăutărească, folclor, cafe-concert, pop-dance și cover-uri. Membrii tarafului se vor asigura ca buna dispoziție și atmosfera plăcută să fie întreținută de muzica de calitate. Dragilor, urmăriți Național TV, urmăriți emisiunea Opriți Timpul, este ceva nou, este ceva foarte, foarte, foarte bun și frumos. Vă așteptăm să ne urmăriți. Dragii noștri, să ne urmăriți, să ne trimiteți mesajele voastre, sunt foarte importante pentru noi, comunicarea cu voi este cea mai importantă, dar în primul rând trebuie să știm că sunteți în fața televizoarelor. Instrumentele clasice care definesc taraful Cleante, asociate cu instrumentele moderne, fac savuroase spectacolele lor. Cine ar fi crezut că, virgulă, trupa fenomenală Cleante, cu care sunteți obișnuiți să cânte la toate petrecerile, va putea interpreta, de exemplu, AC/DC, că sunt idolii mei și ai lui Cristi. A? Crezi că ar putea să cânte AC/DC Cleante? Cristi, tu crezi? Fie-le! Marian ne-a dezvăluit și cum a luat naștere taraful. La noi este o tradiție de cel puțin 6 generații, unde se cântă cu viola. Primul născut din familie băiat trebuie să cânte cu viola. Cam așa a fost la noi în familie de vreo 6 generații. Dar de unde provine numele tarafului? E nume rar. Este prenumele tatălui meu. Cleante. Cleante. Pe noi ne cheamă Bârneață. Extraordinar. Iar pe tatăl meu, Bârneață Cleante, s-a întâmplat să mor acum 13 ani și am venit în România, am rămas în țară și am zis să facem un grup mic, un taraf cu prenumele lui. Tatălui Marian, violonistul Cleante, a fost membru al orchestrei Barbu Lăutaru și a cântat alături de nume mari ale muzicii românești, ca Fărâmiță Lambru și Romi Capuceanu. Taraful Cleante reușește să impresioneze prin show-uri de excepție. Ca în orice altă profesie, munca și seriozitatea sunt pe primul plan. Îi puteți vedea și asculta în fiecare zi de duminică, de la ora 13 la Național TV, pe scena emisiunii Opriți Timpul.